Însă aș mulți cu jucării și pentru voi suflă fulgulețul. Fă compliment. Hai să aplaudăm. Bravo, Marian. Hai că ți-o iau. Nu mai poți să stai cu ea? Mă gâdilă. Te gâdilă? Da, hai, pus la loc. Hai să vedem cine e. Mihaița. Hai ce față știi. Brăduleț. Ninge. Peste tine. Haide, hai în casa mea. Mai tare. Pom de anul nou. Cu steluțe, cu betean am să te îmbrac. Suflă fulgulețul. Sănătate, fă compliment. Bravo. Hai, Gabriel, să zicem poezioara. Hai, micuților, că sunteți micuți. Hai, Moș Crăciun. Toți îmi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți spun mai dinainte că sunt băiețel. Hai, suflă fulgulețul. Fă compliment. Bravo. Hai că știm poezioarele. Steli. Hai, moșuleț, hai să zicem. Poezioară. Ușor. Hai, zi tare. Hai copii cu toții. Bine. Moșul bun. Mai tare. Să ne ducem în sac tot ce este bun. Să ieșim înainte, moșul iubit, să spunem tare, bine ai venit. Fă compliment. Bravo, Steli. Hai, Andrade. O zici acolo? Hai cu mami. Hai. Nu? Hai că mai lăsăm puțin mai târziu. Ionut. Hai, Ionut, să zicem poezia. Te uiți aici în față. Mami, de ce faci așa? Zi, plânge. Punge, de regas, Omul de zăpadă. Bine va bucatela, e burașă pasina, Suflă fulguțul, fă compliment. Hai să-l aplaudăm pe copii. Bravo. Hai, Antonică. Hai. Zi poezioara, o știi? Da. Pe obraz, Pe obraz, pe nas, pe nas, pe umăr, pe umăr, tot cad fulgii. fără număr. Mi-a căzut În palmă, iute, iute, închipul, desfac pumnul, une fulgă, tăscuinței. s-a cuspit pânzele ca o raptele. Suflă fulguțul, fă compliment, ușor. Bravo, Antonio. Ia luați loc aici, hai. Ia luați loc aici, hai că luăm că ne supărăm, da? Și tu la fel. Ia să vedem, Anca. Hai. Ionuț. Azi la noi la grădiniță a spus tare o fetiță, oare cine e la portiță? Uite un moș cu barbă albă și cu obrajii ca un alb și cu fața toată de alb. Mai departe știți voi bine cine e la portiță, ci lângă brad am pus căunel ca să stai și o măsuță am adus pentru dar să o ai. Iar sub brad un podobit cu steluțe arginți, ascultați voi pe rând cântece și poezii. Suflă fulguțul, fă compliment. Hai să aplaudăm tare. Hai și Andreuța să zică o poezioară. Hai, Andreea. Hai. Stai, nu tu, Andreuța, că ai zis-o, Andreuța. Hai, Hai tu, Andreea. Hai, iubita, hai vină cu să zicem. Hai, că suntem la picnicuți. Hai, scrie și cu una. Cuciucuță, n-ai vei, mămăligă dacă vei. Dacă nu vei, punguș, dar mine la punguș. Bravo, hai să aplaudăm și pe Andreuța. Hai să ne ridicăm. Nu tu, hai, stai în picioare. Suflăm fulgulețul, hai să suflăm. Ne aplaudăm toți copiii care sunt poezioarele. Și hai să cântăm și noi și îl așteptăm pe moșu. Vrei să vină moșu? Da! Sigur? Păi stăm cu minței? Da! Hai să cântăm atunci, hai. Ușurel, da? Și cântăm. N-a băga în guriță că să supără lumea aici. Hai, da? Hai să vedem. Moș Crăciun cu plete de-albe a sosit de plină mese și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Hai, Moș Crăciun, Moș Crăciun, din bătrân se povestește, nu vă aud, că-n toți anii negreșit, Moș Crăciun pribeac sosește, niciodată n-a lipsit. Hai tare! Moș Crăciun, Moș Crăciun, bravo! Moș Crăciun cu plete de-albe
aplaudăm.